E o zi cu reușite. Berbec. O să începeți proiecte noi, faceți rost de bani în plus și o să vă bucurați de succes, că dați dovadă de entuziasm și de pricepere sunteți. Se știe, buni profesioniști. Taur. Se poate să negociați un contract și să vă mențineți pe poziții, să vi se respecte cerințele, că nu aveți chef să munciți mai mult decât merită, ca să fie echitabil. Gemeni. E posibil să vă lansați într-o nouă aventură profesională și să găsiți mediul propice, să dați și de sponsori care să investească, să vă descurcați frumos. Rac. Vă puteți asigura un loc mai sus în carieră, poate vă înscrieți la un training, dați concurs pentru un post, aveți niște posibilități de avansare în sfera carieră. Leu, poate o să deveniți mai chipzuiți cu banii, că vreți să vă luați o casă. Ori să vă schimbați mașina, aveți cheltuieli mari și trebuie să vă încadrați în buget. Fecioara, se poate să primiți o confirmare că ați luat un examen, vi s-a aprobat un credit, accesul la un nivel superior, o funcție, poate... Balanța. Se poate să întâlniți pe cineva care să vi se potrivească și să cultivați relația, să o faceți să funcționeze, că aveți nevoie de susținerea unui partener. Scorpion. Se poate să primiți și bani și vești bune, poate vi se dă și ceva nou de făcut la serviciu. Pare să vină recompense acum din partea conducerii și or să conteze normal. Săgetător. Sfera sentimentală e animată și poate primiți o cerere în căsătorie, revine cineva care se distanțase de voi, dar și-a dat seama că sunteți exact ce-și dorește. Capricorn, ați putea rezolva un act care ține de o proprietate și să vă intrați în drepturi, să se regleze și partea financiară, să vă recuperați niște bani. Vărsător, se pare că o să petreceți ore bune în compania unor persoane care vor să puneți umărul la organizarea unui eveniment și o să vă puneți de acord. Pești, vouă vi se întâmplă lucruri inedite, câștigați o sumă de bani, un premiu, o excursie, un concurs, vă luați o casă, ori vă duceți la alt serviciu, o zi cu reușite.